Laura Știrbu, după numele de naștere. Sunt medic specialist ginecolog în Germania și astăzi voi vorbi în grupul nostru, Femei de la A la Z, despre o operație foarte bine cunoscută, despre cezariană, pentru că foarte multe dintre voi ați dorit această temă, da? S-a bătut data trecută cu tema despre anticoncepționale și, bineînțeles, este ceva care interesează foarte multe femei, pentru că foarte multe femei vor rămâne gravide sau au rămas gravide și au trecut sau se gândesc sau poate vor trece prin această operație. Este destul de întâlnită în lume, o să discutăm despre câteva date în curând. Să îmi deschid prezentarea. Eu între timp aștept ca să intrați cât mai multe pe live și, bineînțeles, dacă aveți întrebări, să fie întrebări pe această temă, ca să rămânem în acest concept. Să alegem whiteboard. Așa. Îmi place mult ca să am și o astfel de prezentare, pentru că așa vă mai rămân în minte eventual anumite cuvinte sau anumite imagini și putem să discutăm mai fain despre această temă și, bineînțeles, că mă ajută și pe mine să îmi organizez gândurile. Prima oară o să încep cu prezentarea, iar apoi, când s-au strâns întrebările la sfârșit, o să discutăm și pe baza lor. Nu uitați să vă invitați și prietenele care se gândesc la cezariană, prietenele care sunt gravide, să le invitați în grup, sau prietenele care vor să rămână însărcinate, pentru că nu este niciodată prea, să spunem, devreme, dar niciodată prea târziu ca să afli despre anumite lucruri. Operația cezariană este foarte discutată nu numai în România, cât și pe toată planeta. Fiecare țară are diferite păreri despre ea și, bineînțeles, astfel de păreri, fie că vine din partea comunității medicale, fie că vine din partea pacientelor, influențează felul în care aceasta este făcută, influențează reacția medicilor și reacția pacientelor cu privire la o astfel de operație. Aș dori ca de fiecare dată să încep cu o poveste și, bineînțeles, că am foarte multe povești despre cezariană, cezariene, dar probabil dacă vă explic o situație, putem să discutăm pe baza ei și pe viitor. Și mi-am adus aminte, dintre sutele, miile de povești despre cezariană, inclusiv povestea mea, mi-am adus aminte de o pacientă care era la a 3-a cezariană. Totul decusese perfect în timpul sarcinii și, bineînțeles, a dorit a 3-a cezariană. Și noi am operat cu una dintre șefele de la spital și a ieșit bebelușul, bebe era ok, dar sângera foarte puternic. Sângera puternic și ne-am dat seama că este o problemă de placentă. Nu am putut să extragem placenta cum trebuia. Era o placenta increta. Asta este să spunem, un termen medical, adică placenta crescuse în musculatura uterină. De obicei, ea nu intră în musculatura uterină și se desprinde foarte repede după naștere. Dar uneori se întâmplă și la pacientele care n-au născut niciodată și au din start placenta increta, dar clar este un risc la pacientele care au avut și alte operații. Da? Nu se mai oprea din sângerat. Am încercat noi mai multe alternative, da, la acea operație să controlăm sângerarea. Deja valorile erau foarte proaste ale pacientei. Discutam cu anestezistul să îi se dea o conserve, deci noi încă lucram acolo să controlăm sângerarea. Și când ne-am dat seama că nu funcționează metodele obișnuite, am sunat șefa. Ea a venit. Bine că nu plecase acasă după gardă și a trebuit să scoatem uterul. Ceea ce a fost
interesant. Eu cred că voi ați auzit de chestia asta. Da, paciente cu cezariană o trebuie să le scoată uterul, că sângerau sau da, deci în România se aude chestia asta foarte des, din păcate. Deci asta a fost cel puțin impresia mea, cum am vorbit cu voi, cu femeile din grup, cu pacientele. Este o operație destul de des întâlnită. Ei bine, în Germania este foarte rar cazul să scoatem uterul. Deci numai dacă chiar trebuie, deci dacă chiar am încercat totul, atunci se recurge la operația asta. Șefa noastră, care avea experiență de 40 de ani în medicină, a făcut pentru prima oară această operație. Deci ea, în 40 de ani de medicină, de operat, da, de obstetrică, niciodată nu a trebuit să scoată uterul la o femeie. Aici a fost luată decizia pentru că nu puteam în niciun caz să continuăm. Deja anestezistul îi punea perfuzii, băga și alte medicamente ca să o controlăm pe pacientă. Ea era trează, da, pentru că a fost făcută în anestezia spinală și doctorița bătrână, da, s-a plecat peste cearceaful ăsta verde și a zis: uite, nu putem să controlăm, noi o să-ți scoatem uterul. Și ea foarte senină: da, am deja 3 copii, scoate-ți uterul. Asta a fost un caz fericit, da? Deci 3 lucruri de luat aminte. Operația cezariană are riscul de a dezvolta probleme de placentație la următoarea sarcină și apoi să aibă probleme grave la următoarea naștere, următoarea cezariană. Operația de scoatere a uterului este totuși foarte, foarte rară. Dacă ai o echipă bună de medici, dacă ai un spital cu resurse care poate să-ți dea și alte șanse, da, de a salva uterul, atunci mai degrabă se folosesc ele. Și eu am făcut foarte multe altfel de, să spunem, manevre ca să salvăm uterul la femeile cu probleme. Așa. Și 3, odată ce te desparți de uter, te desparți și de dorința de, sau cel puțin de șansa de a avea copii. În cazul acesta, pacienta avea deja 3 și nu a suferit, să spunem, de pe urma acestui lucru. Deci am început cu povestea asta, să vedeți cam cum poate să decurgă o cezariană sau inclusiv complicațiile în cezariană. Deci a fost cum ar veni totul una, da? Deci exact ce noi învățăm ca medici, ne pregătim pentru aceste complicații, apar foarte rar, dar uite, când apar trebuie să reacționăm ca să salvăm viața mamei, pentru că da, noi vrem ca să femeia aceasta să fie sănătoasă încă, da, 50-60 de ani, să aibă grijă de copilașii ei. Astfel că să o luăm de la început cu teoria. Definiția operației cezariene este o operație prin care se extrage bebelușul unei femei gravide. Unii medici nu o numesc naștere, pentru că ei cred că nașterea este doar vaginală. Alții țin să zică da, atâta timp cât extragem un copilaș din corpul mamei, indiferent cum, atunci este naștere. Și așa consider și eu că cezariana este o naștere prin operație. Și asta nu înseamnă că acel bebeluș este mai puțin important sau mai puțin special ca un bebeluș care vine pe cale vaginală. De asemenea, mama care naște prin cezariană nu este mai puțin mamă doar pentru că a născut prin cezariană. În special că majoritatea nașterilor prin cezariană sunt făcute cu o indicație medicală. Acum, că indicația a fost bună sau nu, asta nu putem să spunem ca medici care stau online și discută anumite cazuri. Important este că s-a găsit acolo o indicație pentru cezariană, deci s-a hotărât la un moment dat că este mai bine să facem operația pentru sănătatea mamei și copilului. Altele sunt, bineînțeles, cezariana de moft sau cezariana pentru că așa a ales mama. O să discutăm și despre ea, pentru că și acolo este așa o situație mai specială. Acum vorbim puțin despre indicațiile medicale ale operației cezariene. Am scris și un articol pe blog drlauraștirbu.com, nu mai vechi, și bineînțeles acolo puteți să le vedeți pe toate enumerate. Ceea ce este important pentru mine, avem, ca să vă spun, indicații totale, da? Deci în care trebuie neapărat să facem operația cezariană, și indicații așa mai
putem să facem, dar putem de asemenea să dăm șansa femeii să încerce natural și dacă apar complicații atunci putem să facem cezariană. Indicațiile totale sunt rare. Și aici, de exemplu, aș putea aminti cazuri în care este pur și simplu imposibil pentru femeie să nască natural. De exemplu, placenta previa. Când placenta este deasupra colului uterin și bebelușul nu are cum să treacă prin placentă ca să ajungă afară, da? Decât cu sângerări foarte mari în care se pune viața mamei și fătului în pericol, astfel că se face cezariana. Da? Deja că placenta este jos și acoperă colul. Aceasta ar fi o indicație, da, este musai și nu se mai discută indiferent ce vrea mama sau medicul, trebuie făcută. Apoi este o altă poziție a copilului, poziția transversă. Bebelușul este ori cu capul în sus, ori cu capul în jos, de obicei. Dar dacă bebelușul este așa transvers, da, pe orizontală în burtică, se întâmplă foarte rar, de obicei la nașterile premature, atunci clar, copilul nu poate să coboare, da? Deci pentru că ori coboară cu capul în jos, ori e capul în sus și apasă fundulețul ca să vină prin canalul vaginal, dar dacă este așa, în niciun caz nu putem da 40 de centimetri bebeluș să treacă prin 10 centimetri de deschidere pelvină, așa că clar în cazul ăsta se recomandă operația cezariană. Și cam asta ar fi. Deja că noi vedem că este imposibil ca bebe să vină, atunci asta ar fi neapărat indicații de cezariană. Celelalte sunt indicații, cum am zis, am putea să naștem și natural. De exemplu, nașterea din prezentație pelvină, dacă bebe este cu capul în sus. Sunt foarte multe spitale în Germania care oferă acest tip de naștere și, bineînțeles, trebuie să fie medicul expert. În România, dacă nu sunt medici experți să nască un făt din prezentație pelviană, atunci mai degrabă se face cezariana, pentru că da, are riscuri și au fost complicații, da, până la moartea copilului când s-a încercat vaginal. Astfel că femeile care au bebelușul cu capul în sus, dacă medicul, echipa medicală, spitalul nu are experiență cu astfel de nașteri, clar, se face cezariana mai degrabă ca să nu expunem riscului mare. O altă indicație ar putea să fie, clar, relativă statusul după o cezariană. Și aici vorbesc deja despre un mit în România și nu numai, pentru că spun și alte paciente despre asta. Dacă ai avut odată cezariană, vei avea mereu cezariană și este fals. Se poate naște natural după cezariană, vorbim în partea a treia a videoclipului. De ce eu una și Organizația Mondială a Sănătății nu recomandă cezariana de moft? Deci trebuie într-adevăr ca medicul să analizeze pacienta, să vadă exact ce riscuri aduce cu sine. Oare cezariana, care are și ea riscurile ei, e mai bine să o facem ca să scădem riscul unei complicații la mamă și făt? Deci mereu trebuie să analizăm chestiile astea, pentru că cezariana este o operație. Și poate multe femei nu gândesc așa, pentru că da, vine bebe, da? Deci cezariana este cum ar veni ca ceva pe lângă între operație și ceva natural, și este fals. Este un lucru medical, deci este o operație mare în care se deschide toată burta, în care avem expuse toate organele, în care pacienta sângerează foarte mult și atunci clar că avem risc și mari de complicații. Avem complicații din timpul cezariene și complicații după cezariană. Aici amintim sângerări, probleme de vindecare a rănii, infecții, da? Deschidem complet burta. Deci asta vreau ca să vă imaginați. De aceea, atât timp cât pacienta nu are riscuri foarte mari și dorește ca să nască natural, atunci cu toată susținerea echipei medicale poate ca să încerce să nască natural. Dacă cumva se întâmplă ceva, poate oricând să aleagă cezariana, da? Sau medicii să recomande cezariana. Și asta a fost, de exemplu, în cazul meu. O să vă spun povestea la un moment dat, la toată sarcina și nașterea mea, ca să vedeți exact acolo medical ce mi s-a întâmplat mie, să vedeți, ok, uite-mă, exact așa cum e în carte, da? Și cum am trecut eu prin sarcina mea și nașterea mea. Și la mine a fost la fel. Eu eram dilatată complet și apăsam, dar deci nu mergea nimic. Și cu părere de rău, cum ar veni, da, toată echipa medicală, prietenele mele, am zis ok, bine, gata.
hai, facem stop, pentru că nu degeaba continuăm. Da? Bebe era ok, dar nu mai era nicio șansă, da, ca să vină natural. Pentru că eu știam și colegele mele știau, există riscuri mai mari cu cezariana, dar asta este, dacă nu se poate, nu tragem, da? Nu vrem ca să stăm toată noaptea dacă nu funcționează. Astfel că, dacă voi vă gândiți să faceți cezariană doar de frică de a trece prin dureri, gândiți-vă la doar un singur lucru. Sunt mai multe lucruri, dar probabil la un singur lucru. Corpul vostru, după ce este tăiat, nu o să mai fie niciodată la fel. La fel, bineînțeles, o să fie și după ce nașteți natural, dar nu se compară, să spunem, atacul asupra corpului feminin printr-o naștere vaginală și atacul extern făcut de o echipă întreagă de medici pe organele femeii atunci când facem o cezariană. Astfel că OMS, Organizația Mondială a Sănătății, nu recomandă cezariana de moft, cezariana de frică. Asta nu se recomandă, dar bineînțeles că nici nu este interzisă, pentru că până la urmă cel mai important este ce dorește femeia. Și asta eu sunt complet de acord. Eu pot ca să explic femeii care sunt beneficiile, care sunt riscurile, da? Totul să discutăm despre cezariană. Dacă ea dorește asta, atunci ei se va face. Da? Cezariana nu este interzisă. Îmi spunea o pacientă în Germania, da, că am înțeles că e interzisă cezariana la cerere și am zis nu e interzisă. Se exprimă ori medicii prost sau a înțeles ea greșit, sau poate da, este un spital mai special și nu vrea să o facă, da? Dar nu este interzisă. Puteți oriunde pe această lume să cereți să facă cezariană, atâta timp cât este și medicul de acord, pentru că bebelușul este ori la risc sau bebelușul este destul de mare pentru a se face o cezariană. Acum, ca să mai discutăm puțin, rămânem în zona asta de informații generale despre cezariană. Câte cezariene sunt prea multe cezariene? Și asta aș vrea să vă spun direct, să țineți minte, da? Pentru că tot primesc întrebări pe chestia asta și una zice, dacă am 3 cezariene, dacă am 4 cezariene, dacă am 5 cezariene, da? Deci, dacă am 20 cezariene, nu contează câte cezariene ai, da? Și nu există prea multe cezariene. Am avut paciente cu 9 cezariene și totul a fost bine. Am avut pacientă cu o cezariană și totul a fost nașpa, da? Că sângera și așa mai departe, și copilul și ha. Deci nu putem să spunem din start, ai 5 cezariene, deja nu mai ai voie, da? Scriau femeile la comentarii la tema asta. Da, medicul mi-a spus direct la a 3-a cezariană că dacă mai rămân însărcinată o să mor, că trebuie neapărat să-mi leg trompele, că nu știu ce. Când am rămas gravidă cu al 4-lea copil după 3 cezariane, doctorul mi-a zis că sunt inconștientă, da? Deci am auzit niște povești care mi se par groaznice. Deci nu pot să cred cum vorbesc colegele mele cu femeile, cu pacientele. Deci în niciun caz, dacă tu ești expert și mai citești puțin din anul 2022, da, deci 2023 e prea devreme, 2022 și vezi exact care e faza cu cezariana, nu ți-ai mai certa pacienta și nu ai mai panica-o degeaba. Clar, vorbim acum, cu fiecare cezariană cresc riscurile și complicațiile, dar asta nu înseamnă că pacienta ta este 100% la risc. Am zis, paciente cu 9 cezariene, totul super. Pacientă cu o cezariană, s-a întâmplat chestii acolo, da? Deci nu putem să vorbim când ne uităm la pacientă, da, vine la noi și ne uităm în ochii ei sărcinată în 5 săptămâni și începem să o panicăm și să o speriem. Și Doamne ferește, au fost cazuri, au fost obligate să avorteze. Da, o temă foarte, să spunem așa, înflăcărată în România. O să discutăm și despre asta, pentru că se întâmplă. Pacientele sunt obligate, și folosesc cuvântul ăsta exact cu sensul care îl are, sunt obligate să avorteze de către medic pe teme, pe motive complet idiote. O să discutăm despre asta cu altă ocazie. Acum haideți să vorbim despre sarcina de după cezariană. Să nu vă faceți niciodată griji, să nu vă puneți întrebări, vai, Doamne, iar am rămas însărcinată, am o cezariană, ai panică și frică. În niciun caz. De obicei evoluează totul perfect. Chiar acum a născut o pacientă, tot prin cezariană, a doua cezariană, o pacientă
cu multe boli. Deci când a venit la mine și am început să-i facem anamneza, da, erau acolo din start clar. Deci pacienta asta o să vadă alți 5 medici pe lângă. Și fix acum a născut, a adus sarcina super până la 38 de săptămâni, pentru că mai mult nu vreau alți medici să o lase, pentru că avea foarte multe probleme. Și a născut din nou a doua cezariană, da? Deci pacientă care a trecut pe cezariană, pacientă cu foarte multe alte probleme, a fost monitorizată impecabil de către medici, da? Deci nu numai de către mine, și atunci totul a fost ok. Așa că nu vă faceți griji dacă rămâneți însărcinate după cezariene, indiferent câte cezariene ați avut. Bineînțeles, acum riscul fiecăreia, da, în funcție de anamneza voastră obstetricală, trebuie calculat și evaluat de către medicul vostru ginecolog. Vreau să discutăm puțin înainte de momentul ăsta, înainte de ca femeia să rămână însărcinată. Am avut paciente care mă întrebau dacă am avut o cezariană, atunci pot să mai rămân gravidă, da? Asta ar pune vreun pericol? Și într-adevăr ar putea să scadă șansa ca femeia să rămână însărcinată. Pentru că avem o rană pe uter, da? Deci v-am zis, se taie uterul, da? Deci imaginați-vă, deci iei cuțitul, da? Și tai dita mai bucata de carne, ok? Uterul o să aibă o rană care se vindecă mai bine sau mai prost, apoi reacționează întreg organismul la atacul acesta. Într-adevăr, operația este un atac pe toate organele și așa că unele femei reacționează mai bine sau mai prost decât altele. Pot să se ducă de exemplu, la lipirea tubelor uterine și atunci să nu mai fie permeabile și să nu poată să rămână femeia însărcinată, sau pot să fie anumite adeziuni în uter sau să fie o problemă cu rana și așa mai departe, să fie complicații postoperatorii care să ducă într-adevăr la infertilitate la femei. Okay? De aceea, din nou, fără cezariană, dacă nu este o indicație medicală. Că indicația medicală e mai ok decât alta, asta este, ești pe mâinile echipei operatorii în momentul acela și contează viața ta și a copilului. Dar nu ne punem 15.000 de întrebări, numai asta. Dacă se poate să nu fie la cerere. Da? Eu nu am văzut, și părerea mea numai din ce am văzut la paciente nu contează așa de mult cât studiile. Studiile spun că într-adevăr este un risc acolo, dar nu este semnificativ. Eu până acum nu am avut paciente care am avut cezariană și nu mai rămân gravidă. Da? Deci nu a fost asta cauza. Până la urmă au luat tratament și au rămas gravide. Așa că continuați. Dacă voi vreți să aveți nu știu câți copii și cu cezariene, medicul vă urmărește și de obicei totul se termină cu bine. Evoluția sarcinii după o cezariană este, așa spunem noi, da, și în Germania, este la fel ca și cum pacienta nu a avut o cezariană, da, la început, pentru că este o chestie pe care o face corpul vostru. Deci, în mod principal, nu are nicio treabă faptul că ați avut o cezariană. Dar, bineînțeles, trebuie să luăm în considerare cicatricea de pe uter, pentru că acolo, cum am văzut la exemplu din poveste, poate să se prindă placenta, se poate prinde prost, poate să ducă la sângerări în timpul sarcinii, poate să ducă la dezlipire de placentă în timpul sarcinii, care poate fi uneori chiar o urgență, care poate fi chiar mortală pentru copil. Asta este foarte, foarte rar, dar se poate întâmpla. Dacă nu ar fi avut operația, nu s-ar întâmpla asta, dar a crescut placenta prost și atunci am ajuns la așa ceva. De aceea, pacienta care a trecut prin cel puțin o cezariană este o pacientă cu risc și trebuie să fie monitorizată mai bine de parcă ar fi mai specială, să spunem, monitorizată cu mai mare atenție de către medicul obstetrician. După aia, cel mai important la o pacientă cu cezariană sunt ultimele săptămâni, atunci când uterul crește foarte mult și bineînțeles că prin destensia uterină putem să punem multă presiune pe cicatrice. Cicatricea nu mai este elastică, nu se mai întinde, da, ca uterul normal. Avem aici un țesut așa rigid. Și vă dați seama că dacă bebelușul lovește mult, dacă avem așa o presiune foarte mare, în special când vin contracțiile, se poate rupe. Și asta este de fapt grija noastră, de obicei atunci când încep contracțiile, nu înainte, că se poate rupe uterul, ruptura uterină, care poate fi mortală pentru copil și pentru mamă. Și de aceea trebuie să monitorizăm gravida bine, să avem grijă de durerile ei,
Dacă simte mai multă presiune în zona operației, ar trebui trimisă mai repede la spital pentru a se urmări. Uneori poți să vezi dacă cusătura rezistă la ecograf. Da? Deci noi nu facem asta în mod obișnuit, dar unii medici se uită la asta și pot ca să recomande eventual o cezariană mai rapidă pentru a evita anumite complicații. Asta ar fi, să spunem, un motiv bine întemeiat. O pacientă cu cezariană nu vom comenta. Dacă ea vrea cezariana, pentru că are deja o cezariană, atunci nu se mai discută. Da? Deci nu mai avem, vai că naș natural. Dacă ea nu vrea, nu mai ne expunem riscului. La fel, a doua, a treia, a patra, a cincea cezariană se indică cu generozitate, pentru că la fel riscurile și pentru nașterea vaginală după cezariană sunt destul de mari și atunci putem să facem mai repede operația. Revenind la ruptura uterină, da? Deci se rupe uterul acolo jos și începe să sângereze, da? Deci totul se întâmplă în burtă, da? Deci sângele și bebe nu mai este în uter, intră în burtă. Atunci trebuie făcută o operație de urgență pentru a salva mama și copilul. Incidența este destul de mare, 1 la 1000 de cazuri. Și să știți că am avut cazuri de astea, deci am avut personal cazuri de genul cu ruptură uterină în timpul nașterii, da? Deci când erau contracții și atunci clar am făcut operația de urgență, dar am avut și niște rupturi uterine ascunse, adică ele nu prea aveau probleme și CTG-ul în timpul contracțiilor era ok, dar din alte motive am decis să facem cezariana, da? A doua cezariană sau a treia, pentru că nu se deschide acolo, deci nu prea aveam noi așa frică că se întâmplă ceva. Și când am deschis pacienta și ne-am uitat, am văzut că de fapt era deja ruptura acolo, dar o mai ținea puțin un țesut, ceva acolo, vezica. Și atunci clar că faci ochii mari și zici, dacă am mai fi continuat jumătate de oră, cred că ne păștea urgența. Deci vedeți, cezariana, totul ok, că ați făcut-o pe prima, da, și sarcina evoluează de obicei ok, dar după aia trebuie să avem mare grijă pe viitor, pentru că atunci trebuie să avem mare grijă. Dacă medicul este atent, echipa medicală este acolo, atunci de obicei nu se întâmplă nimic rău. Acum că ați auzit deja despre asta, da? De echipa medicală, trebuie să discutăm înainte, trebuie să monitorizăm gravida, vedeți că este așa o chestie mai complicată și de aceea, în special în România, se spune chestia asta: odată cezariană, mereu cezariană, pentru că este dificil ca să ai grijă de o pacientă care vrea să nască natural după cezariană. Este dificil, trebuie să ai experiență, trebuie să ai răbdare, trebuie să ai cunoștință pentru a putea fi medicul acela, da, perfect pentru pacienta ta. Dacă nu ai experiență sau dacă nu ai chef, atunci asta este. Atunci pacienta o să fie urcată repede pe masa operatorie și vă spun, e mai bine decât să stai să te riști și tu ai pe cineva care nu prea știe care este faza cu monitorizarea gravidei care vrea să nască natural după cezariană. Ce se face în Germania și în foarte multe țări în care acest lucru este luat în serios? Pacienta cu risc, pacienta cu cezariană, este trimisă la un moment dat, eu trimit pe la 7 luni în spital. În spitalul în care vrea ca să nască, să vorbească cu medicii și cu echipa, da, din sala, nu sala de operație, cu echipa din sala de naștere, să vadă exact ce fel de opțiuni are pacienta. Dacă va fi susținută pentru nașterea vaginală după cezariană, dacă ei văd alte riscuri la ea și se cheamă așa o ședință de programare a nașterii. Asta se face și în România, dar pentru că medicul de obicei de la cabinet este și medicul din spital, da, avem un conflict aici de interese. Ok? Asta trebuie să se întâmple, să se discute și în spital și să se programeze nașterea sau să se discute despre naștere, să se evalueze pacienta din nou și să îi se explice din nou riscurile, pentru ca ea să ia o decizie informată. Eu am lucrat, din fericire, la un spital care susținea foarte mult nașterea vaginală după cezariană. Și reușeam cu mult efort, da, din partea medicilor, din partea moașelor, cu multă răbdare din partea mamei, pentru că de fapt ea era, da, persoana importantă din sala de naștere. Reușeam ca 2 din 3 femei să nască natural. Și vă dați seama, ele chiar de ce își doreau asta, pentru că majoritatea
avuseseră o cezariană la primul copil pe care nu și-au dorit-o. S-a întâmplat pur și simplu pentru că au apărut complicații în timpul nașterii și atunci a trebuit să facă cezariana. Și așa că ele vreau să nască natural. Și cu suportul echipei medicale, cu moașele, au putut ca să își împlinească această dorință. Astfel că este important să fii monitorizată de medici competenți și și nașterea să fie monitorizată de către medici competenți. Tot accentuez acest cuvânt, medic, și adjectiv competent, medic competent. Mergem puțin mai jos, aici știți cuvânt acasă și spital. Vedeți jos? Da? Acasă sau spital. Nașterea vaginală după cezariană este o naștere cu risc major pentru mamă și copil. De aceea nu se face în afara unei instituții spitalicești care dispune de personal pregătit să reacționeze în urgență. O să repet asta. Deci dacă aveți sarcină cu risc, dacă aveți o cezariană și acum vreți să nașteți natural, în niciun caz, pentru că am auzit cazuri de genul, nu vă duceți acasă sau pe munte cu o moașă, cu o dulă, cu nu știu cine, cu Dumnezeu, da? El e puternic acolo, dar oare nu știu dacă te ascultă în minutele alea. Vă rog frumos, bazați-vă pe medici competenți, pentru că este un risc mare ca să își piardă viața copilul, să își piardă viața mama. Amintesc de un caz într-un spital, într-o instituție medicală din Constanța, cred că. Ea a vrut să nască natural, avea o cezariană. Nu știu cum a decurs până la urmă procesul, pentru că a fost un malpraxis 100%, da? Deci acolo nu știu cum, nu m-a interesat să mai caut. Și au inițiat nașterea. Deci nu era acasă, deci ea se dusese la cine știe ce clinică ca să nască acolo normal. Apăruseră complicații, dar ei nu aveau echipă operatorie, ei nu aveau sală de operație, ei nu aveau nimic. Și au pus o ambulanță și până au ajuns la spital cu echipa de urgență, a murit și copilul și mama. În România, și a fost acum câțiva ani, da? Că eram șocată, deci nu venea să cred. Nu venea să cred că cineva s-a riscat, pentru că nu-i vina pacientei, că ea nu știa. S-a riscat medicii și au murit copilul și mama. Deci o naștere cu risc, o naștere după cezariană, că dacă vreți să încercați natural, trebuie să vă faceți în spital cu o echipă cu experiență și cu o echipă în spate, o echipă operatorie care să vină în ajutorul vostru în câteva minute. Deci nu că echipa doarme, că medicul anestezist este la 100 de kilometri sau cine știe ce. Nu. Deci ei trebuie să fie acolo, trebuie cum ai venit să doarmă în camera alăturată, că atunci când apare ceva. Este vorba despre minute și putem să pierdem copilul și mama. Ok? Deci aici am făcut un pic de nu frică, dar am vrut ca să spun asta și să explic cât de important este acest aspect. Vă rog frumos, nașterile cu risc trebuie să fie supervizate, supravegheate, controlate, conduse de către medici cu experiență și cu o echipă operatorie pregătită în spate să intervină în caz de urgență. Doamne ferește să moară un copil, Doamne ferește să moară o mamă. Noi suntem în 2023, acest lucru nu mai este permis în lumea civilizată. Nu este permis să moară copilul și nu este permis să moară mama. Înseamnă că este ceva rar, da? Poate să fie șansa. Dar Doamne ferește să fie vina medicilor. Da? Și au fost și cazuri și în Germania, nu numai. Dar Doamne ferește. De aceea vă rog frumos să tratați lucrurile cu seriozitate. Pentru că nașterea vaginală după cezariană, ați văzut, are anumite particularități. Și asta ne interesează cel mai mult. Riscul de ruptură uterină, riscul de sângerare. Poate avem o placenta care s-a prins de rana uterină. Și chiar dacă am născut natural, da? Am născut vaginal, poate nu vine placenta pentru că s-a prins de acea rană și totuși placenta, am avut cazuri. S-a născut bebe, totul era ok, până am văzut că sângerează foarte tare placenta nu venea cum trebuia sau venea pe bucăți și atunci am băgat mama în operație și am scos, deci nu am făcut cezariană, cât am scos placenta prin curetaj și totul a fost bine.
Ok? Deci nu numai că vrem ca pacienta să nască vaginal și să avem un bebe sănătos, dar ne interesează și perioada de după nașterea vaginală și placenta, să vedem cum sângerează mama. Avem și câteva contraindicații la anumite paciente care vor neapărat să nască vaginal după cezariană. Și aici amintesc oricum contraindicațiile nașterii vaginale, indiferent că cezariană sau nu, da? Deci acolo în orice caz. Apoi mai avem contraindicație nașterea vaginală a unui foi de prezentație pelviană, pentru că cezariană cu prezentație pelviană deja avem niște riscuri foarte mari și atunci nu se mai riscă niciun medic ca să faciliteze astfel de naștere. Bineînțeles că mai sunt cazuri fericite, mai sunt medici care au avut încredere și au făcut acest lucru sau cine știe ce nașteri, da, cum am zis, în pădure și au avut noroc, pentru că în momentele alea l-a ascultat Dumnezeu, dar totuși sunt riscuri extrem de mari. Și atunci de aceea se discută astfel de lucruri când pacienta se prezintă la spital pentru a programa sau a discuta nașterea, să vedem exact în ce zonă suntem. Suntem o pacientă destul de sănătoasă, care are doar riscul că a născut prin cezariană, punct. În rest arată totul bine la început și o ajutăm să treacă prin contracții, prin travaliu, sau vedem din start, avem și aia, avem și nu știu cum. Și atunci decide echipa operatorie că operația, cu toate riscurile ei, totuși este mai sigură decât să riscăm să se întâmple ceva în timpul procesului nașterii vaginale. Și astfel am ajuns încetul cu încetul la sfârșitul prezentării despre cezariană. Doar ca o recapitulare, există indicații clare pentru cezariană, există indicații așa relative pentru operația cezariană. Asta o decide medicul în funcție de ce riscuri mai vede la pacientă. Bineînțeles că nu este interzisă și cezariana la cerere, dacă asta este ceea ce dorește pacienta. Din diferite motive, nu ne interesează, nu o să ne influențeze abordarea medicală în funcție de ce dorește pacienta, da, și dorința ei și, cum să spun, motivele pentru care încerc să evit de a spune ce motive sunt pentru o operație la cerere. Sarcina de după cezariană de obicei evoluează exact ca înainte. Avem câteva riscuri, ele sunt reduse, însă nu de ignorat și bineînțeles că pacienta trebuie monitorizată de un medic și trebuie monitorizată atent. O naștere, indiferent că este cezariană sau că încercăm nașterea vaginală după cezariană, deja are riscuri mai mari și atunci trebuie neapărat să fie supravegheată nașterea de către o echipă medicală cu experiență pentru a evita complicații fatale. Eu una am zis că nu am dorit să fac cezariană, dar s-a ajuns acolo și vă promit că o să vă spun probabil în februarie sau în martie toată povestea. M-am recuperat destul de bine după cezariană, dar dacă ar fi ca să rămân din nou însărcinată și să trec din nou prin naștere, din nou aș alege să încerc vaginal, da? Acum nu spui niciodată, dar într-adevăr este ceva care vreau ca să mai încerc, pentru că este o experiență pentru mine, o altfel de experiență ca să încerc să nasc vaginal. Vă mulțumesc pentru că ați fost prezente la prezentare. Sper că nu am vorbit așa mult pe lângă subiect, încerc de aceea îmi fac această schemă și să o vedeți și voi cam cât mai are de discutat. Și bineînțeles că acum o să trec și la a răspunde întrebările voastre, da, și a arăta cazurile voastre în prezentare, pentru că aceste videoclipuri o să persiste, da, și o să le vadă și alte femei care intră în grup după prezentarea asta și să le ajutăm și pe ele. Știu că articolele mele despre cezariană de pe blog au convins foarte multe femei. Știu asta pentru că am primit răspunsuri, am primit mesaje ani de zile. Le-a convins să fie mai sigure pe ele și să nu se gândească la cezariană ca prima opțiune, în special la prima sarcină.
iar ele au născut natural și au vrut să mulțumească pentru că le-am dat curajul ăsta și le-am dat explicațiile de care ne aveau nevoie pentru a nu alege de frică, da, operația cezariană. Este super că au reușit ca să nască natural și vedeți că corpul nostru are puterea asta. Cezariana este acolo ca să salveze vieți și de aceea, din nou, repet, ar trebui să fie făcută doar în aceste situații, în situațiile de urgență sau în situații în care trebuie neapărat cezariana, pentru că altfel nu poate să iasă bebeluș.